ce te încununează cu milă și cu îndurări, de ce umple de bunătăți dorirea ta, în noi se vor care Mărturului tinerețile tale. Către ce se îndreaptă astăzi România și lumea în general? Se tot vorbește de marea schimbare, de 2012. Lumea vorbește, sigur că e normal pentru că au și interesul cineva ca să se ajungă la aceste discuții și anunțuri și false anunțuri și adevăruri, că nu se știe nimic în fond când e sfârșitul lumii. Asta cine pot? Nici îngeri din ceruri nu o știu. Dar pe cum să știm noi astăzi, oamenii? Dar presupune că este vremea asta, așa cum o ducem noi, că va fi în apropiere totuși un sfârșit. Față de simptomele pe care le avem, față de toate, evenimentele acestea mari ale neînțelegerea popoarelor și toate așa mai departe, că un sfârșit va avea. Sigur, da, în urma unui război mare care va avea și va pierde lumea jumătate din ea, va merge în sfârșit în sânge până la burțile cailor. La Constantinopol se va da ultimele, așa, încercări de luptă și de cucerire a creștinismului. Și adică astăzi, de altfel, cam se poate vedea ceva, o apropiere din lucrurile acestea. În apropiere de aceste evenimente mari a sfârșitului. Astăzi o elită de intelectuali gata să se sacrifice ca atunci pentru țară, pentru... Băi, ia să-i văd și eu măcar o parte din ei. Hai, să fac o diferare aici, să-i văd eu. Pentru că lumea aceasta, la ora actuală, nu este capabil de un efort așa mare ca să dezrobească o țară ca Ardealul sau Basarabia sau Bucovina. Nu este. Pentru că este o generație de lume, sigur, bolnavi, handicapați. Pentru că noi nu putem vorbi de o generație de oameni sănătoși, într-adevăr, care pot să facă niște eforturi supra-omenești. De ce nu-L mai găsesc pe Dumnezeu? Nu mai există aceeași... Da, nu există același crez. Acum nu știu ce înseamnă neam, măi. Și nații, nu știu nimic cu ăștia. Apoi ce faci cu ăștia, mă? Când românul nostru scria acasă de pe Rusia, ostașul, se frunta caporal sau locotenent ce era, scria acasă: mam, sunt bucuros că mă găsesc în luptă împotriva armatei roșii, pericolul omenirii. Așa scria. Când au cucerit românii Odessa. Și cât au mers înainte, în Rusia. E bine, unde mai găsești un tânăr ca să vorbească despre lucrul acesta? El spune că bătrânul ăsta îi plecă cu Sorcova. Nu spune așa? Așa spun, așa. Păi de ce spun așa, părinte? Pentru că sunt pierduți. O cahetizare a ortodoxismului, un ABC, practic nici în școli nu se mai... Aici în școli nu e chip să facă o treabă de asta, să se introducă la școală, pentru că însuși domnul director și învățătorul, care e fiul nației aceștia, și a adus mama lui în sfârșit cu traista la liceu să facă un portfoliu de carte și azi este director de profesor la școlile românești în România și nu vor să audă despre istoria și trecutul neamului nostru. Ei nu vor să audă. Ei au artiștii lor, au oamenii lor de cultură și pe ăștia îi pun în istorie.
Mă îl interesează pe el de Iorga, de Vasile Părvan, de oamenii noștri, Vasile Militaru și câți alții. Interesat. Deși există o deschidere către informații acum foarte mare, dar... Bă, la informație este cenzura lor, băi. E cenzura lor, nu e o predare așa liberă și conștientă. Mă, pare școală așa, se pare că mai zice, mai vorbește într-un colț ziliar, așa, ceva mai tărișor. Dar nu-l aude nimeni. Nu-l aude nimeni. Ce-i sfătuiți pe tinerii de astăzi? Ce este sfătul? Întâi să nu mai să maturizezi o leacă. Adică să lasă toate frumusețele astea aparente de televiziuni, de calculator, pentru că e tâmpit românul nostru, tânărul nostru este bolnav, îmbolnăvit de această tehnică. Noi trebuie să luăm copiii și să-i ducem înapoi cum am făcut noi, băi. Eram de 15-16 ani cu sapa, cu alea, cu grebla, cu furca și cu coasa și erai cu alea așa cu mâinile bătătorite când terminai vacanța și începeai școala de nou Crăciunul, vacanță de Crăciun. Și acum ce să faci cu el, bă? Că nu sunt capabili de nimic, că n-au nici un scop, n-au nici ideal. Pentru că nici în familie nu mai se face educația asta. Că n-are cine. Pe ce te încununează cu milă și cu